Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele lui Slatircoglu au răsunat ca un tunet în după amiaza liniștită a unui interviu aparent inofensiv. Nimeni nu se aștepta la o afirmație atât de directă, atât de plină de emoții reținute. Cu o privire fermă și o voce stăpânită, dar cu o licărire incontestabilă de dezamăgire, a rostit acea frază care avea să rămână gravată în memoria colectivă. Dacă Halil Ibrahim ar fi Halil Ibrahim, nu ar fi așa. Jurnaliștii prezenți au rămas tăcuți o clipă, încercând să descifreze adevăratul sens din spatele acelor cuvinte. Era ca și cum Slatircoglu ar fi străpuns brusc o barieră invizibilă, dând loc la ceea ce fusese ținut sub tăcere luni de zile. Zvonurile despre tensiunea dintre cei doi au fluctuat precum marele, dar ea nu le luase niciodată în considerare. Declarația sa, dincolo de a fi un simplu comentariu, suna ca o judecată, o concluzie la care ajunsese după un lung proces intern. Nu vorbea cu resentiment, ci cu acel amestec dureros de dezamăgire și claritate care apare doar atunci când ai iubit cu adevărat pe cineva. Și ceea ce a durut nu a fost ceea ce se întâmplase, ci ceea ce nu s-a mai întâmplat niciodată. Halil Ibrahim, sau ideea pe care o avea despre el, nu se mai potrivea cu bărbatul pe care îl vedea acum în depărtare. Luni de zile, fanii au speculat, au visat și au creat narațiuni romantice în jurul unei posibile povești între ei. Dar, în culise, realitatea fusese cu totul alta. Slatircoglu a îndurat tăceri, decizii de neînțeles și gesturi care au făcut-o să pună la îndoială multe lucruri. Acea frază nu a fost improvizată, a fost rezultatul multor nopți nedormite, al unor întrebări fără răspuns. A fost, în esență, un strigăt învăluit în eleganță. Când interviul a fost publicat, rețelele de socializare au explodat. Unii au apărat-o cu fervoare pe Slatircoglu, aplaudându-i curajul de a vorbi deschis. Alții, loialii lui Halil Ibrahim, au încercat să-i minimizeze cuvintele, atribuindu-le impulsului sau răzvrătirii. Dar majoritatea au fost de acord asupra unui lucru. Acea frază avea o încărcătură emoțională ce nu putea fi ignorată. Era ca și cum ar fi smuls masca unei povești născocite cu grijă de mediul înconjurător. Și a făcut-o cu fermitatea cuiva care nu mai are nevoie de aprobare. Interpretările nu au întârziat să apară. Ce a vrut să spună mai exact prin faptul că nu va fi așa? A fost o critică a lipsei de sprijin? La o schimbare bruscă de atitudine? Sau pur și simplu durerea de a vedea cum pe cineva devine un străin? Adevărul este că declarația sa a lăsat multe uși deschise, dar a închis și altele printr-o trântire simbolică. Slatircoglu nu a avut nevoie să explice. Spusesem deja destul cu o singură propoziție. O frază care vibra cu forța a ceea ce se trăia. Apropiația actriței au dezvăluit, sub anonimat, că Slatircoglu își reținea multe emoții de ceva vreme. Nu voia să se prezinte drept o victimă, dar nu putea rămâne tăcută în timp ce era evidențiată, idealizată sau pusă la îndoială. Declanșatorul ar fi fost un gest recent al lui Halil Ibrahim, aparent rece și neașteptat, care a făcut-o să înțeleagă că bărbatul pe care îl admirase nu mai era acolo. Sau poate că n-a fost niciodată. Rămăsese doar o figură publică, prinsă în decizii care nu reflectau persoana pe care credea că o cunoaște. Între timp, Halil Ibrahim nu a oferit niciun răspuns. Tăcerea lui a fost interpretată de unii drept prudență, iar de alții drept indiferență. Dar adevărul este că fiecare minut petrecut fără să spun ceva a alimentat intensitatea momentului. Pentru că în aceste scenarii, uneori tăcerea doare mai mult decât un cuvânt rostit greșit. Și de data aceasta, ea rostise cuvântul. Puternic, clar, direct. Ca un adevăr pe care nu mai voiam să-l ascund.
camerele de filmat s-au întors să-l caute pe Slatircoglu câteva zile mai târziu, așteptând mai multe fraze condamnabile sau niște clarificări. Dar ea a rămas calmă, chiar zâmbind, ca cineva care a scăpat de o greutate. Nu au existat retrageri sau comentarii suplimentare. Doar o privire hotărâtă care spunea că nu am regrete. Spusese ce simțea și o făcuse din cea mai sinceră lumină posibilă. Paguba, dacă exista vreuna, fusese făcută de mult. Expresia lui nu a făcut decât să lumineze ceea ce era în întuneric. Pe forumurile fanilor a început o dezbatere nesfârșită. Unii au comparat acea ieșire cu scenă din telenovele ei, susținând că Slatircoglu era mai puternică decât orice personaj pe care l-a interpretat vreodată. Alții, cu nostalgie, au revăzut imagini vechi cu cei doi împreună, căutând semne pe care le-au trecut cu vederea. Dar nu era vorba de găsirea vinovaților. A fost despre acceptarea faptului că oamenii se schimbă și că uneori dragostea nu este suficientă atunci când esența se estompează. În ciuda a tot, nimeni nu a putut nega curajul din spatele cuvintelor sale. Nu multe persoane publice îndrăznesc să spargă imaginea prefabricată de industrie. Dar Slatircoglu a făcut-o fără să țipe, fără să acuze direct, fără să expună detalii inutile. A fost nevoie doar de o singură propoziție, una care avea să rezoneze mult timp. Una care i-a transformat tăcerea în putere. Și asta i-a lăsat pe toți cu o singură întrebare. Ce s-a întâmplat cu adevăratul Halil Ibrahim? În timp ce agitația continuă, Slatircoglu continuă să meargă mai departe cu noi proiecte, interviuri și apariții publice. Nu pare interesată să privească în urmă sau să răspundă la interpretările pe care le-a generat declarația ei. A ales să meargă cu capul sus, ca cineva care s-a eliberat de o povară emoțională foarte grea. Și, în adâncul sufletului, cei care au ascultat cu atenție știu că această frază nu a fost un atac. Una foarte elegantă, dar și definitivă. Povestea dintre ei, cel puțin din perspectiva lui Slatircoglu, s-a încheiat. Și în timp ce mulți încă așteaptă împăcări, răspunsuri sau noi scene comune, ea a spus deja singurul lucru pe care trebuia să-l spună. Dacă Halil Ibrahim ar fi Halil Ibrahim, nu ar fi așa. O frază care a rămas suspendată în aer, ca un ecou al iubirii care a fost. Sau al celei care nu a ajuns niciodată cu adevărat să fie. Pascali.